Salve și ne vom găsi la un nou episod de Stand Up. Sunt aici alături de Adi. Din păcate, Adi nu poate vorbi deoarece i s-a stricat Discord-ul. Ne jucăm așa, pentru că s-a stricat și mai bine decât să ne jucăm. Să jucăm. Nu uitați să vă abonați și voi la Senpai, să activați clopoțelul și dacă vreți să vă abonați și la mine. Wisdom de like. Și deocamdată este antrenarea. Nu trebuie să apăsați pe butonul roșu să se facă gri. Și dacă vreți să vă abonați și la Senpai pentru că este un timp foarte de treabă. Și joacă și foarte bine Stand-Up și mi se pare foarte de treabă omul. E și funny. Și acum o să începem. Mamă. Ce pui mi-ai trage asta? Mă. Deci Ari și cu Lama au o boală. Nu știu, mereu cum mă joc cu Ari pe la mă omoară în continuu. Mi se pare că au pe double, dar nu știu ce caută pe double. Da, mă noroc să mă nimerește. Abia am dat și bomba ca să ia bani. M-a scăpat încă un video și aceea a făcut fără sunet. Mai vină, mă, vină încoa. Oh, mamă, ce cap! I-a dat un cap, n-am văzut niciodată în viața mea la capul de-astea. Da, și cum ziceam, Adi s-a stricat Discord-ul, nu știu de ce, spunea că nu mai merge. Mă, du-te încolo cu neidile tale. Aha. Ai, cam trași. Nu știu, și... Uite-ți băieți cum s-a pus. A picat într-o poziție foarte ciudată. Și dacă vreți mai multe videoclipuri, măcar să fac și eu acolo 10 like-uri, dacă vreți mai multe videoclipuri. ...58. Da. Mai avea 42 viață. Știu că am programă de toxic, dar toată lumea joacă cu ea.
Toți YouTuberii joacă cu ea. Și mai ales acum care mă pușează. Că n-ai cum, du-te încolo cu neidurile. Deci m-am spamat cu neiduri în fiecare meci, în fiecare rundă. Asta a dat după dabă, când am auzit. Mi-a dat cap după cutie. Adică știa că o să fac o chestie. Puteți să faceți golul pe stână foarte ușor. Adică știți că s-a băgat pesul. Puteți să vă luați stickerele, adică să ajungeți la aia 5 sau la stickerele. Eu am deja un sticker în inventar și când s-o băga, adică să se bage să le vinzi, poți să iei foarte ușor 20 goli sau cât costă. Sau dacă vă pică ultimul, cred că o să fie la vreo 2000 goli, adică ce înseamnă un butterfly sau chiar 2 cuțite. O să vă și stickerul care le-a picat mie. Yes. Hai că l-am omorât. Tem un videoclip și cum am bătut, dar sper să bat acum. Și sper să audă videoclipul. Ha, măcar am dat flash-ul. Nu uitați să mă dați și voi acolo încă un like. Și dacă ați dat like de pe contul vostru, puteți da și pe contul mamei, fratelui, sărării, etc. Nu uitați să vă abonați și pe Empire, că este 2 secunde că am bălbuit. Este un băiat de treabă. În caz de montaj deja în poza aia cu păr, nu o să nicio canal, dar așa am vrut eu să o pun. În sfârșit am și o rundă. Și este scorul foarte strâns. Am dat pe diffuse, jucăm până la 8.
Mă se va. Stai că mă sună cineva. Eu cred că o să fac și un episod când facem, o să fac unul pe Free Fire și dăm unul acolo cu niște băieți. Și acum să vă sticul, dacă v-ați spus la început. Cam la bătaie, da. A, e. Și acum să vadă stickerul care... Da. Care mine am cumpărat. Dar i-a picat mai bătoși. Azi 2 secunde. Așa. Uitați, acesta mi-a picat și din aici până o să termine sezonul și uite, ăsta a fost. Dați seama că, uite, un sticlu o să coste vreo 2000, 3000 gold. Asta e inventarul, nu cine știe ce. Nu uitați să dați și voi acolo un like, un subscribe. Pa!